Bună, sunt Elisabeta Bindiu, ne întâlnim din nou. Hola a todos, mi nombre es Elisabeta Bindiu y nos vemos de nuevo. Y antes que nada, si os gusta nuestro canal, os invitamos a que os suscribáis a nuestro canal, activa la campanita de notificaciones para que YouTube os notifique cuando subimos un nuevo video y dejar un me gusta porque eso nos ayuda muchísimo. Noi astăzi ne-am hotărât să facem un șerbet pentru pahar. Hoy mi madre se pensó hacer Sau cană de cafea. una servilleta Da. În formă de iepurică. con forma de conejo. Așa arată. Así aparece. Da, noi pentru a putea efectua această lucrare avem în primul rând nevoie de acu cu numărul 6, Para hacerlo necesitamos aguja número 6, că ața este mai groasă. como hilo es más grueso, Avem nevoie de foarfecă tijera și de ac de ascuns ața, atâta. y aguja de esconder los hilos. Da, noi așa acum noi vom începe să facem. Y ya empezamos a hacerlo. Vom începe prin a face 6 ochiuri. Se empieza por 6 puntos. 6 puncte, da. Vom face în felul următor. Se hace de la siguiente manera. Vom face prima dată un ochi Se hace un punto, și după aceea facem un punct. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5 6. y 6. Le tragem Se estira și le luăm prin ștergere în și se primul coge por medio punto. punct în care l-am făcut. el primer punto que hemos hecho. Așa. Así. Facem iară un ochi Se hace otra vez un punto și îl băgăm aici, tot în gaura asta în care le-am y se făcut mete igual en el punto și que hemos facem un hecho punct. y se hace otro punto. Și tot în gaura asta mai facem unul. Y en ese punto otro punto. Așa. Și acum ne ducem în fiecare ochi, ne ducem cu câte 2 puncte. Y en fiecare punto 1, vamos 2 puntos. 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1, 1, 2. 2. Avem 6. Tenemos 6. Ăsta nu vom lucra pentru că nu se lucrează. În momentul în care ăsta se lucrează, devine mai multe puncte și Ese nouă se ne deja trebuie atâtea numai cât e necesar. Porque se deja así cuando es necesario. Îl băgăm în primul Se mete en primer și îl punto tragem prin ștergere. y se Așa. coge por medio punto. Facem din nou un ochi Se hace en el buen punto, și îl băgăm tot aici și facem un punct. se mete en ese punto y se hace otro punto. Așa. Am aici, ce trebuie să facem? Trebuie să ne ducem tot rotă. În ăsta îl înmulțim, ăsta nu îl înmulțim. Ăsta îl Unul se înmulțim, multiplică, ăsta nu îl iar înmulțim. Ăsta îl înmulțim, ăsta nu îl înmulțim. Tot Otra una sí, înmulțim, y otra una no. nu. Când vine la alt rând, vom avea câte 2 aici diferență. 2 nu le tenemos dos înmulțim, la diferencia. 3 le înmulțim. 2 sí, 2 no. Și așa le facem până când Y así facem se van. Până când facem 10, aici așa, până când facem 10 rânduri. Y se hace hasta 10 puntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aici avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mai trebuie să mai facem încă 3 rânduri. ¿Qué aparece? Avem 10 rânduri de Tenemos toate. 10 puntos de todo. Acum ne mai trebuie să mai facem un rând, dar cum? Ahora hay que hacer otra fila Prin ștergere și vom arăta por medio cum. punto. Uite așa. Así
Sí. Poate le luăm prin ștergere. Todo se mergem, coge por medio punto. pentru a putea face o margine. Para hacer una margen. Așa. Así. Și ne ducem cu el tot Y la vamos înainte. todo. Así aparece. Acum trebuie să facem căpuțul. Ahora hay que hacer la cabeza. Aici căpuțul. Și o să facem în felul următor. Y se hace de siguiente manera. Nu o să băgăm în astea două de aici. Se meten esos dos puntos De aici nici o face prima dată un punct. y se hace un punto. Așa. Así. Luăm o dată pe Se ea. coge. Băgăm tot aici. Se mete en În ese astea punto. două. Și le facem un punct dublu. Y se hace un punto doble. Așa. Así. Am luăm din nou o dată pe Otra ea. vez. Îl băgăm aici. Meten ese punto. Și facem un bastonaș. Y se hace una varieta. Mai luăm încă o dată și mai facem un bastonaș. Y otra varieta. Așa. Así. Luăm o dată pe arc, Se coge. băgăm tot aici Se mete en ese punto. și facem o dată un punct. Y se hace un punto. Luăm din nou, facem prin răsucire Se și hace luăm pe por arc. separación y se coge. Mai luăm o dată pe arc, Y otra vez. băgăm din coce, Se mete en ese punto. facem 1, Se hace 1, 2, 2 3. y 3. Luăm din nou pe arc, Se coge. se bagă tot aici Se mete en ese punto. și facem un bastonaș normal. Eso es una vareta normal. Așa. Luăm o dată pe arc, Otra vez. luăm și facem un punct prin șterge, un punct dublu, Se hace un punto doble. facem un punct normal, Un punto normal. așa, și mai facem un punct normal, Y otro punto normal. Sí. așa. Acum îl învârtim. Se invierte. Cine trebuie să se facă tot. Am îl învârtim, facem un bastonaș, Se hace un una punct vareta. Un punto. și ne ducem tot așa, Și cu vamos. ele cu puncte până aici. Solo con puntos. Trebuie să avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 puncte. Hay que tener 9 9 puntos. de toate. Și le facem uite așa. Toate le facem puncte normale. Y todo se hace puntos normales. Așa. Și aici ne ducem și luăm prin ștergere. Y se coge por medio punto. Așa. Le învârtim Se și acum invierte. o să facem astea două urechiușe. Y se hace las orejas. Și vom face un bastonaș în 8 ochiuri. Se hace una vareta de 8 puntos. 1, Unu. 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7 y 8. 8. Facem în felul următor. Se hace de siguiente manera. Nu în ăsta de-a doilea, facem En el siguiente. un punct normal. Se hace un punto normal. Luăm o dată pe arc Se coge. și lângă el îl facem un punct dublu. Y se hace un punto Mai luăm normal. o dată pe arc și facem un bastonaș normal. Otra vez y se hace una Mai vareta luăm o normal. dată pe arc și facem din nou un bastonaș normal. Luăm o dată pe arc și facem un punct dublu. Otra vez y se hace un punto doble. Așa. Am aici facem un punct normal Ahí se hace un punto normal. și îl băgăm tot aici în ăsta, nu? Făcând un punct iară normal. Y se hace otro punto normal.
Și aici luăm prin ștergere. Se coge por medio punto. Și am făcut o urechiușă. Y así se hace una oreja. Și am facem și pe aia la altă. Esa es la segunda. Să vă plac și vă încântă. Y si os gusta nuestro canal, Noi vă invităm să urmăriți canalul os nostru. invitamos que suscribáis a nuestro canal. Și cu toate astea ne vă spunem la revedere pentru un nou video. Y adiós a todos. Nos vemos en el siguiente video.